În tabloul meu am pictat un ochi deoarece am vrut să rețin anumite părți ale ochiului. De exemplu, partea colorată a ochiului se numește iris, iar pupila este o gaură prin care putem vedea până la fundul ochiului. Mi s-a părut foarte interesant că noi, deși în teorie vedem cu ochiul, noi de fapt vedem cu creierul. Știți cum? Pentru că retina îi dă imaginea creierului invers și mică, iar creierul nostru o face mare și în direcția bună. De ce unii oameni poartă ochelari, știi? Deoarece s-au născut cu globul ocular de o altă formă, ori mai lung, ori mai scurt, iar ei trebuie să poarte ochelari sau lentile de contact pentru a putea să corecteze acest lucru. Foarte frumos, bravo, felicitări!